Noroc! Și iar stai pe net. Hai cu mine să arăt cum să faci niște părjoale. Bun! Ce miroase așa de bun, bun, bun. Hai la masă chiar acum. Bună ziua! Deci astăzi facem cele mai bune pârjoale de pui și porc din viața voastră. Pui și porc, da? Undeva 30% de porc. Să începem. Deci avem nevoie de cam 1 kg de șold de pui dezosat și fără piele, neapărat. Și cam vreo 300 de grame de carne de porc, de doriți pată sau ceafă de porc. Bun! Șoldul de pui poate fi înlocuit și cu piept de pui, dacă vreți pârjoalele să fie un pic mai ușurele, dar nu o să fie așa de suculente. Deci încercați să respectați rețeta asta, ca măcar să o încercați odată. După aia faceți modificările voastre dacă doriți. Așa, începem. Deci avem nevoie de carne de pui, da? Carne de porc, mirodenii, o să vă spun mai încolo ce mirodenii, avem nevoie de ceapă, avem nevoie de praz și usturoi. Prazul este facultativ, dacă nu îl găsiți la magazin nu e o mare problemă, puneți doar ceapă, dar cu praz e mult mai bun. O să vedeți despre ce vorbesc pe final când gustați, pentru că îi dă ceva în plus. Da, pe lângă asta o să mai avem nevoie de puțin lapte și amidon, ierburi, adică pătrunjel și cimbru, niște pesmeți și atât. Începem? Începem? Sau nu începem? Începem! Ce miroase așa de Bun! bun. Hai la masă chiar acum. Tac, tocăm carnea cu tocătorul. Eu vă recomand, dacă nu aveți tocător acasă de carne, să cumpărați carne tocată de calitate. Chiar să citiți pe ambalaj, să vedeți să fie chiar carne, să nu fie un amestec de piele, oase sau altceva, pentru că nu e bun. Sunt mirodenii, Teodor. Așa, începem. Deci, pentru început trebuie să tăiem ceapa, prazul și să le călim un pic la tegaie pentru să fie un pic caramelizate, să fie mai dulci și mai bune. Și usturoiul. Deci începem. Îi tăiem așa, în o formă abstractă. Punem aici. Așa. La 1 kg 300 de carne, cam 3 cepi medii. Sau 2 mari. Așa, prazul. Suntem gata. Usturoiul îl tăiem, dar îl adăugăm puțin mai încolo. Îl tăiem mărunt. Așa, îl tăiem așa. Oricum o să treacă prin mașina de tocat. Acum, veniți cu mine la plită. Așa, foc mediu, adăugăm ulei, nu mult, doar un pic, pentru că pârjoalele vor fi prăjite în mult ulei, deci evităm să-i adăugăm ulei în exces la etapa asta. Adăugăm ceapa și prazul și așteptăm să se călească un pic. Așa e minunat. Între timp facem carne tocată, da? Începem cu pui. Punem un pic de sare să se gătesc cum de pic. Bine, deci ceapa și prazul sunt aproape gata, da? Trebuie să fie așa, să devină ceapa străvezie, nu trebuie să prindă culoare, nici într-un caz, da? Ea trebuie să dea suculență pârjoalelor noastre. Așa, acum când este aproape gata ceapa și prazul, adăugăm usturoiul. Doar să-l încălzim un pic, să-și piardă din putere. 2 minute. Bine, acum adăugăm ceapa, prazul și usturoiul la carnea noastră. Deci adăugăm aici. O trecem prin mașina de tocat. Totodată curățim și mașina cu legume. Ce miroase așa de bun,
Am adăugat ceapa și prazul la carnea tocată. Gata, acum cred că căutăm un bol mai mare, pentru că cam micuț ăsta. Scoatem din priză mașina de tocat și o scoatem de pe masă că nu mai avem nevoie de ea. Adăugăm totul. Yeah, life is good. Recapitulând, am tocat șoldul de pui și un pic de carne de porc, cam 30% din toată masa, în lighean. Așa, și s-a prins o tocătură așa destul de groasă, da? E nevoie pentru textura pârjoalelor. Apoi am călit ceapa cu prazul și le-am adăugat tot aici. Acum adăugăm, important, niște pesmeți, 100 de grame, lapte cu amidon de cartof, da? 150 grame lapte cu 30 grame de amidon. Da? Asta va permite pârjoalelor noastre să fie extra pufoase și suculente. Așa, am adăugat amidonul. Adăugăm mirodeniile. Aici avem. Deci aici au băgat degetele Teodor, da? Dacă cineva n-a văzut. Noi aici avem și... Da. Așa. Paprika dulce. Coriandru măcinat proaspăt. Sare, zahăr, piper negru și ardei iute, direct din Calabria. Puțin, iute. Adăugăm. Yeah! Life is good! Ardei iute. Just wow! Cred că vreo 5 ardei. Foarte bine. Așa. Între timp, domnul producător mi-a cerut cafea, îi punem o cafea și vom bea și o cafea. Așa, aici, deci, adăugăm verdeață, aproximativ 60 grame de verdeață. Eu aici am pătrunjel, dar vouă, dacă vă place, de exemplu, coriandru, da? Puneți jumate coriandru, jumate pătrunjel. Eu am coriandru și cimbru, pentru că mie îmi place cimbru și îmi place și pătrunjelul. Busuioc nu recomand, dar, da, cui îi place, poftim. Așa, cimbru direct aici. De fapt, cimbrișor îi spune. Și tocăm pătrunjelul finuț. Pătrunjelul îl tocăm cu tot cu tulpine. Sunt savuroase, sunt aromate. Finuț. Foarte, foarte, foarte fin. Da, aproape praf îl facem. Adăugăm pătrunjelul. Wow! Just wow! Ia uitați-vă cum arată. E bun deja, să te uiți așa, e bun. Îl mănânci așa. Ștergem un pic, spălăm un pic, ordine și curățenie este motoul nostru. Acum, când toate ingredientele sunt pregătite, toate împreună, instrumentul nostru principal de bază, mâna dreaptă. Și amestecăm foarte bine. Deci avem nevoie de vreo 5-7 minute să amestecăm intensiv. După aia să-l batem această carne tocată și după aia să formăm pârjoalele. Hai, începem! E gata și cafeaua. Uitați-vă cum. Cât mai mult amestecați, cu atât mai mult simțiți că masa noastră de pârjoale devine tot mai compactă, da? Și mai uniformă. Ia uitați-vă. Da? Și urmează încă să o batem. Acum o batem. O dăm așa toate deoparte. O luăm câte un pic și o batem așa. Ajutăm proteina să se deschidă și atunci masa noastră o să fie mai compactă. E nevoie de un pic de răbdare, dar rezultatul, sincer, merită. Chiar merită. Iar chiar puteți vedea diferența dintre carnea bătută și carnea nebătută. E chiar vizibilă diferența. Lăsăm un pic să odihnească. O să începem formarea lor. Punem aici. Așa. Deci, curățenie s-a făcut. Am pregătit o tavă cu hârtie pentru a aranja pârjoalele și acum le formăm. Udăm mâinile cu un pic de apă sau ulei, dar mie îmi place mai mult cu apă. Luăm pârjoalele. Ia uitați-vă ce. Și dați forma dorită.
Mie îmi plac, puteți să le bateți un pic. Mie îmi plac așa cum le facea bunica mea. Așa, ovale. Da? Cred că majoritatea le făceau ovale, dar am văzut oameni care le fac rotunde. Na, nu judec. Uitați-vă. Pam! Just wow! Și aici rămâne doar să le... Puteți să le cântăriți, eu așa le iau cu mâna, mă străduiesc să le fac la fel. Dar dacă vreți să le faci toate tot una, sau toate egale, le cântăriți pe cântar. Le puteți și îngheța. Dacă aveți, de exemplu, aparat de vidat, le puneți un aparat de vidat. Le vidați și le înghețați. Așa faceți odată mai mult. Și după aia doar le prăjiți și le coaceți. Deci prăjoalele, eu le formez pe toate, da? Ca să le dau o formă exactă la fiecare. Și după aia le prăjim, să le dăm o culoare așa rumenă și le terminăm în cuptor. Ca să fie coapte înăuntru. Trebuie să ajungă cam la 72-75 grade înăuntru, ca să fie exact așa cum trebuie să fie. 15-20 de minute trebuie să stea la cuptor, dar în dependență de greutatea care are fiecare prăjoală. Dacă sunt mai mari, mai mult, dacă sunt mai mici, mai puțin. 180 de grade, 15-20 de minute. Ia uite, uite. Asta e fotomodel în lumea prăjoalelor. Da? Deci, am terminat de format pârjoalele. Da? Pentru voi au trecut 3 secunde, eu am stat 20. Mergem să le prăjim. Aranjăm aici. Când vor fi gata, le vom aranja aici. Așa. Punem asta aici. Așa. Așa. Pornim. Focul la 6 din 10. Ulei destul de mult, da? Dar să știți că doar prăjim în ele, după aia el o să se scurgă. Așa e bine. Așteptăm să încălzească cu uleiul. Deci începem prăjirea. Ia uitați-vă voi ce prăjoale avem noi aici. La prăjit. Yeah. Încet. La foc domol. Nu punem multe. Uitați-vă ce prăjoale. Avantajul acestei prăjoale, că nu stropesc, nu lipesc. E o plăcere să lucrez cu această carne. Deci, controlăm culoarea. Oh, just wow! Uitați-vă ce culoare. Yeah! Life is good! A ajuns timpul lor. Le scoatem. Le punem așa în picioare. Vor merge un pic la cuptor, da? Ca să fim siguri că sunt coapte, nu? Asta să fie de degustare. Oprim încălzirea și punem prăjoalele la cuptor cam un sfert de oră, la 180 de grade. Deci a trecut timpul, prăjoalele noastre sunt gata. Just wow! Uitați-vă aici. Uitați-vă ce am făcut. Criminal! Hai să încercăm una, să vedem cum e. Ia uitați-vă. Gustăm? Nu spun nimic. Încercați. Criminal. Recomand. Dacă v-a fost util și ați petrecut timpul cu curiozitate, like, vă rog, subscribe, share la neamuri. Ne vedem data viitoare. Pa! Bun! Ce miroase așa de bun, bun, bun. Hai la masă chiar acum. Bun, bun, bun. Din tigaie până-n drum. Bun, bun. Toată lumea spune Bun!